Știți că la ora la care se face această înregistrare, în martie 2021, pe planeta Marte umblă un robot în căutarea urmelor de viață? Pe asumția că viața a apărut acolo spontan, la fel ca și pe Pământ? Cât adevăr și câtă speculație este în teoria darwinistă a evoluției? Care sunt asumțiile pe care se bazează și cât sunt de credibile? Este evoluția o teorie care se poate armoniza cu credința creștină? Se poate ca Dumnezeu să fi creat lumea ființelor vii pe calea evoluției, adică să fi condus El acest proces dintr-o etapă în alta, iar în cele din urmă a însuflețit un strămoș al nostru. Sunt Ernest Valea și în acest episod al Cugetărilor Apologetice vom analiza aceste idei, dar nu înainte de a începe cu semnul Sfintei Cruci. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. A fost o perioadă în viața mea în care am fost un mare fan al teoriei evoluției, încă din școala generală. Drept dovadă, vreau să vă arăt două realizări ale mele de la începutul liceului. Un schelet de lăstun, da, făcut în clasa 9, și un schelet de liliac. Sper că se vede. Arată cam prăfuit, dar sper că e încă vizibil. Chiar am participat la o sesiune de comunicări științifice în clasa a 10-a cu un referat pe tema adaptărilor la zbor care se văd pe scheletul liliacului. Vedeți aripile acestea imense și așa mai departe. Nu le-am prezentat scheletul de liliac în sine, pentru că ar fi rămas în posesia școlii și urmarea a fost că mi s-a spus că am copiat din vreun tratat științific aceste așa zise descoperiri ale mele. Am fost foarte dezamăgit pentru că eu chiar studiam la modul foarte serios aceste lucruri. Fusesem cu mama la București în delegația ei doar ca să văd muzeul Antipa și să mă inspir de acolo cum se prezintă un schelet. Mă dotasem cu lucrări de specialitate pentru a cunoaște oasele scheletului și a le asambla așa cum trebuie. În timp ce alți băieți jucau fotbal pe stradă, eu studiam schelete și teoria evoluției. De fapt, mai am și acum una din surse, Lumea animalelor a lui Brehm, o carte foarte veche, din care m-am inspirat foarte mult. Am făcut această introducere pentru a arăta că am fost ferm convins de teoria evoluției. După ce dragostea pentru biologie a pierit, în urma acelui eveniment, m-am îndrăgostit de chimie, iar în acest episod, chimia ne va fi de folos să evaluăm teoria evoluției, în special prima sa etapă, așa zisa evoluție prebiotică, de la molecule simple, organice, până la prima celulă viabilă. Prezentarea aceasta are două părți. În prima voi vorbi în special despre evoluția prebiotică, iar în a doua voi vorbi despre posibilitatea adaptării teoriei evoluției pentru credința creștină, pentru că există destui creștini care consideră că ele sunt compatibile, că Dumnezeu ar fi creat lumea așa, transformând speciile dintr-una în alta. Pentru prima parte, vă avertizez că va trebui să folosesc limbajul chimiei și al biochimiei, iar cei ce cred în această teorie ar fi bine să se pună la punct cu chimia pentru a putea susține rațional o credință în evoluție. Deci să începem cu evoluția prebiotică, faza de tranziție de la molecule organice simple la prima celulă. Pentru această analiză mă voi folosi de singura resursă în limba română pe care o cunosc,
anume cartea lui Charles Taxton, Misterul originii vieții. O puteți găsi numai prin anticariate sau în ultima ediție în limba engleză, cea din 2020, pe care o pun pe ecran. Am avut onoarea să-l traduc pe profesorul Taxton la o conferință pe această temă pe care a susținut-o la Facultatea de Agronomie din Timișoara în 1991. Pe scurt, teoria spune așa: în urmă cu 3,5 miliarde de ani, suprafața Pământului s-a răcit și apa din atmosferă s-a condensat, formând oceanele. În atmosfera Pământului primitiv existau molecule simple, precum metan, amoniac, bioxid de carbon și hidrogen. Sub acțiunea factorilor de mediu, adică a luminii ultraviolete de la soare, a energiei fulgerilor și a vulcanilor, aceste molecule simple au format molecule mai complexe, adică aminoacizi, acizi grași, zaharuri simple și purine, adică heterociclii cu azot. Sub acțiunea acelorași factori, aminoacizii s-au combinat pentru a forma proteine, acizii grași au format lipide și așa mai departe, adică s-au format constituenții de bază ai vieții. Iar aceștia s-au grupat cumva în lăuntrul unor membrane și au format prima celulă vie. Iată o diagramă care ilustrează aceste etape, luată și ea ca toate celelalte din cartea lui Taxton. Vedeți aici cele 4 etape. În prima coloană din stânga sunt molecule simple, în a doua substanțe organice, acestea policondensează formând în a treia coloană constituenții de bază ai vieții, iar în final aceste macromolecule se grupează în lăuntrul unor membrane pentru a forma primele celule viabile, adică capabile de a se multiplica singure. Dacă acest proces e demonstrat a fi imposibil, după cum arată Taxton în această carte, nu are rost să mai vorbim despre evoluția biotică, adică despre transformarea acelei prime celule în organisme din ce în ce mai complicate, pentru că nici măcar prima celulă nu avea cum să apară în mod spontan. Să analizăm acum prima etapă, aceea în urma căreia a apărut ceea ce am învățat la biologie că a fost supa organică, adică o soluție concentrată de compuși organici în oceane sau cel puțin în spații izolate mai mici. Oamenii de știință au încercat simularea atmosferei primitive a Pământului în laborator sub forma unor experimente de genul acesta, în care s-a încercat simularea atmosferei primitive a Pământului într-un balon de sticlă în laborator. Aici s-a introdus un amestec gazos de apă, metan, amoniac și hidrogen, care a fost trecut printr-o zonă în care se simulează factorii de mediu care ar fi putut determina transformarea lor în molecule organice simple. Într-un experiment s-au produs descărcări electrice, simulând fulgerele. În alt experiment, gazele au fost radiate cu lumină ultravioletă, simulând radiația solară. În alt experiment s-au produs temperaturi înalte, simulând vulcanii și așa mai departe. Așteptarea oamenilor de știință era ca în partea de jos a instalației să se condenseze aminoacizi, conform scenariului evoluției. Spre satisfacția cercetătorilor din anii 70, chiar s-au identificat aminoacizi în acea parte a instalației, astfel încât după multe experimente
s-a reușit izolarea 19 din cei 20 de aminoacizi esențiali ai vieții, alături de heterociclii cu azot, care intră în componența acizilor nucleici, glucoză și riboză, adică s-a găsit acolo cam tot ce e nevoie de sinteza proteinelor și a acizilor nucleici. Optimismul cercetătorilor era fără margini. Oare chiar au demonstrat că viața a apărut în mod spontan? Iată totuși câteva elemente care infirmă posibilitatea ca acele experimente să explice cu adevărat apariția constituenților de bază ai vieții. În primul rând, în toate experimentele s-a evitat cu grijă introducerea de oxigen în experimente, pe considerentul că acesta nu exista în atmosfera primitivă. Aceasta e însă o asumție absolut nejustificată, pentru că nu găsim în depozitele geologice, adică în straturile de roci, vreo dovadă că Pământul a avut vreodată o atmosferă reducătoare, adică lipsită de oxigen. O sursă sigură de oxigen în atmosfera primitivă ar fi fost fotoliza apei, adică descompunerea moleculei de apă în hidrogen și oxigen sub acțiunea luminii ultraviolete și a descărcărilor electrice. Adică tocmai sursa de energie folosită pentru sinteza compușilor organici în aceste experimente. Chiar și astăzi se sintetizează oxigen în straturile superioare ale atmosferei prin fotoliza apei. Dacă oxigenul exista în atmosferă și implicit în aceste experimente, nu s-ar fi obținut nimic din acele substanțe organice simple, pentru că ele ar fi fost rapid oxidate sau, în termeni mai simpli, ar fi ars. O altă mare problemă a celor experimente este că aminoacizii obținuți au fost repede condensați în soluție apoasă și izolați din sistem prin acele colectoare din partea de jos a imaginii, pe când în condiții normale nu s-ar fi putut întâmpla asta. Nu era nimeni acolo care să izoleze aminoacizii și să-i pregătească pentru următoarea etapă a experimentelor. Ceea ce trebuie să știm aici este că chiar în lipsa oxigenului, reacțiile de sinteză organică desfășurate în acele condiții sunt reversibile, adică au loc în ambele direcții, după cum am învățat la chimie în clasa 11-a, la reacții de echilibru. Energia care determină sinteza aminoacizilor determină și descompunerea lor, adică reacția inversă. Cu alte cuvinte, aminoacizii se transformă înapoi în molecule simple dacă nu sunt scoși din sistem. Lumina ultravioletă poate și ea descompune nu doar molecule de apă pentru a genera oxigen, ci toți acei compuși organici găsiți și identificați acolo în substanțe elementare, adică în oxigen, azot și hidrogen. De aceea e atât de important stratul de ozon pentru a ne proteja de radiația solară. În mod paradoxal, stratul de ozon trebuia atât să existe, cât și să nu existe deasupra atmosferei primitive. Pe de o parte trebuia să existe pentru a preveni fotoliza, adică descompunerea substanțelor organice sub acțiunea radiației ultraviolete, iar pe de altă parte trebuia să nu existe, pentru că ozonul e tot oxigen, iar oxigenul putea distruge substanțele organice abia obținute. De aceea, în experimentele
celor care încearcă să demonstreze evoluția prebiotică, moleculele organice obținute în acele condiții trebuie scoase rapid din sistem. O altă problemă este concentrația reactanților. După cum am învățat tot în clasa 11-a, la viteza de reacție, viteza unei reacții chimice depinde de concentrația reactanților. Iar în situația reală din oceanul primitiv, această concentrație trebuia să fie extrem de mică, mult prea mică pentru a realiza supa organică de care se vorbește în teoria evoluției. Toate aceste detalii le găsiți în cartea lui Thaxton cu cifre și cu statistici extrem de bine documentate. Nu are rost să încarc această prezentare cu detalii tehnice irelevante pentru cei mai mulți dintre dumneavoastră. Următoarea etapă a evoluției prebiotice ar fi fost trecerea de la aminoacizi la proteine prin policondensare. Iată ce înseamnă asta. Aminoacizii au o grupare carboxil și una amino. Prin reacția de condensare se elimină o moleculă de apă între două molecule și rezultă un lanț de molecule de aminoacizi foarte lung, numit o proteină. În laborator, reacția are loc tot ca o reacție de echilibru, adică lanțul de aminoacizi se desface la fel de repede precum s-a format, mai ales dacă mediul e acid. Iar noi nu avem deloc cum să presupunem că oceanul primitiv nu era un mediu acid, mai ales că reacțiile dintre componentele existente acolo, amoniac, apă și hidrogen, puteau genera nu numai aminoacizi, ci și acid azotic, care să genereze mediul acid. Reacția de hidroliză, adică de descompunerea substanțelor organice abia obținute sub acțiunea apei în mediu acid, ar fi dus rapid la dispariția aminoacizilor din acea așa zisă supă organică. O altă problemă e că prezența sărilor de calciu și magneziu în oceanul primordial ar fi precipitat acizii grași abia formați și i-ar fi scos din sistem, fără să mai poată lua parte la sinteza primei celule vii. O altă problemă e de natură termodinamică, fiind dată de entropie. Legea a doua a termodinamicii, dacă vă amintiți, tot din clasa 11-a, în termeni simpli, spune că un sistem tinde întotdeauna spre un grad de dezordine cât mai mare, adică energia se distribuie cât mai uniform în sistem. Cu alte cuvinte, entropia unui sistem tinde întotdeauna spre un maxim. În așa zisa evoluție prebiotică, lucrurile se petrec tocmai invers, adică de la molecule simple se ajunge la unele foarte complicate. În laborator, sinteza organică de molecule complexe are loc sub conducerea unui agent care conduce întregul proces, adică sub conducerea chimistului, care asigură el învingerea entropiei. Însă în evoluție nu era un asemenea agent prezent. O caracteristică importantă a macromoleculelor ce intră în componența organismelor vii, adică acizi nucleici și proteine, e structura lor. În componența proteinelor intră doar 20 de aminoacizi, iar ordinea în care intră e strict riguroasă, adică nu se succed oricum,
ci doar într-un anumit fel, într-o anumită ordine, formând o succesiune unică. Un element interesant în structura macromoleculelor din lumea vie, care ar trebui să pună serios la îndoială apariția lor pe cale aleatorie, e prezența izomeriei optice, de care putem să ne amintim de la chimia organică de clasa a 12-a. Acolo am învățat că prezența unui atom de carbon asimetric într-o moleculă organică determină rotirea planului luminii polarizate. Să zicem că acesta este planul luminii polarizate. În lumina polarizată, câmpul electric oscilează într-un singur plan, adică să zicem în acest plan. Dacă aș avea aici o substanță sub forma unui izomer optic și trece prin recipient lumină polarizată, substanța organică ar determina rotirea planului luminii polarizate spre dreapta sau spre stânga, în funcție de care din izomer este prezent acolo. Adică un izomer produce rotirea planului spre dreapta, iar celălalt spre stânga, cel dextrogir și cel levogir. De ce am vrut să adaug această complicație? Este pentru că în proteinele din lumea vie întâlnim întotdeauna un singur fel de izomer optic, cel levogir. Iar în structura acizilor nucleici apare ca zaharid doar riboza dextrogiră, adică un singur izomer optic. Așa ceva nu poate apare pe cale aleatorie. Oricât ne-am chinui în laborator, când obținem o substanță optică activă, obținem întotdeauna un amestec egal al celor doi izomeri, iar sintetizarea unui singur izomer e posibilă doar prin mijloace biochimice, adică prin folosirea unui organism simplu, de exemplu o bacterie, care să elimine unul și doar unul din izomeri. Dar așa ceva nu se poate admite în evoluția prebiotică, pentru că încă n-am ajuns la apariția primei celule și a bacteriilor. Cu alte cuvinte, e nevoie de intervenție specială pentru a obține substanțele organice prezente în lumea vie. Și acum, iată în câteva imagini ce înseamnă ADN-ul, adică păstrătorul informației genetice. Acidul dezoxiribonucleic e format din secvențe organice numite nucleotide, în componența cărora intră o bază azotată, adică un heterociclu cu azot, o moleculă de acid fosforic și un monozaharid, numit riboză. Nucleotidele se leagă apoi între ele prin condensare, adică prin pierderea unei molecule de apă, și formează lanțuri moleculare foarte lungi. Genomul uman are 3,2 miliarde de nucleotide divizate în 24 de unități numite cromozomi. Ceea ce determină informația în molecula de ADN este succesiunea acelor baze azotate, care sunt doar de 4 tipuri: adenină, guanină, citozină și timină. După cum știm, lanțul ADN formează o spirală dublă sau un dublu helix, după cum se vede în această imagine, iar legăturile dintre cele două lanțuri de nucleotide e asigurată de poziția bazelor azotate, între care există legături de hidrogen, prin faptul că bazele azotate au o anumită polaritate. După cum vedeți aici, adeninei corespunde în celălalt lanț de nucleotide timina, iar guaninei citozina, simbolizat în imagine AT și CG. Da, îmi pare rău, mai simplu de atât nu putem vorbi despre componenții
celulei. În condițiile extrem de dure ale atmosferei Pământului primitiv, cum de-ar fi putut rezista o structură atât de complexă factorilor de mediu? Această întrebare e foarte grea pentru evoluționiști. Dacă nici moleculele simple de aminoacizi n-ar fi rezistat, cu atât mai puțin o structură atât de complexă. În cartea sa, Thaxton ne oferă un calcul al probabilității ca o proteină organică din lumea vie, formată dintr-un lanț de doar 101 de aminoacizi, să fie apărut spontan prin reacții chimice aleatorii în decurs de chiar 5 miliarde de ani, adică vârsta sistemului solar. Șansa ar fi de 1 la 10 la puterea 45, adică 0, urmat de 45 de zerouri și apoi cifra 1. Asta găsiți la pagina 141. Dacă am calcula șansele să apară spontan enzimele pe care le găsim în celule, șansele sunt și mai mici, de 1 la 10 la puterea 40.000, adică 1 urmat de 40.000 de zerouri. Citez de la pagina 190, o probabilitate extrem de mică, care nu s-ar putea realiza nici dacă tot universul ar fi constat din supă organică. Gândiți-vă că aș umple coșul acesta cu litere mici decupate din ziar și apoi l-aș răsturna pe jos. Care e probabilitatea să găsesc pe jos scris din aceste litere Luceafărul lui Eminescu? Apoi le-aș aduna din nou, le-aș pune înapoi în coș, le-aș amesteca și le-aș arunca din nou pe jos și ar apare aleatoriu scris romanul Ion al lui Rebreanu. Cam așa e și cu probabilitatea ca viața să fi apărut întâmplător. Și aceasta e probabilitatea ca o proteină esențială din lumea vie să apară în mod spontan. Nu mai are rost să vorbim despre probabilitatea apariției unui ADN complet al unei bacterii, de exemplu. Și totuși, azi se continuă să se predea evoluționismul, pretizând că proteinele și acizii nucleici au apărut așa, spontan. Apoi s-au grupat înăuntrul unor membrane celulare, apărute și ele întâmplător, formând ceea ce numim azi coacervate. Și acestea au început să funcționeze cumva împreună ca prima celulă vie, în care întâmplător a apărut un nucleu și alte componente celulare, mitocondrii, lizozomi, ribozomi, aparatul Golgi, reticulii endoplasmatici, vacuole și așa mai departe. Apoi, tot întâmplător, la nivelul ADN-ului din celulă au apărut mutații. Noul ADN a generat un nou organism și așa au apărut organismele pluricelulare, adică formate din mai multe celule. Iar dintre noile organisme apărute au rezistat doar cele care s-au putut adapta la mediul de viață, ceea ce în termeni evoluționiști se numește selecție naturală. Și tot așa, din mutație în mutație, au apărut toate organismele vii, chiar și omul. Interesantă teorie, nu-i așa? Acum, nu vă gândiți că un argument pentru mutațiile acestea aducătoare de noi specii e ceea ce se întâmplă în prezent cu mutațiile survenite în ADN-ul virusului COVID-19, care produc acum varianta britanică, sud-africană, braziliană și o mai știu care.
Da, acolo într-adevăr au loc mutații la copierea materialului genetic și apar variante noi ale virusului. Însă virusul nu e o ființă vie propriu-zisă, pentru că depinde pentru supraviețuire de un organism pe care să-l infecteze. Adică trebuie să folosească celulele noastre pe care le înșeală pentru a-și reproduce propriul material genetic. Noile mutații ale virusului supraviețuiesc dacă găsesc o gazdă, tocmai pentru că virusul are o structură atât de simplă, pe când cel mai simplu organism monocelular, o bacterie de exemplu, nu poate supraviețui unei mutații. Cu atât mai puțin poate un organism mai complex. În prezent știm că orice mutație e distructivă, reprezentând nu un salt înainte pe scara evoluției, ci o boală genetică. Deci cum am putea crede în mod rațional că au apărut specii noi prin mutații aleatorii, urmate de selecție naturală? De exemplu că peștii s-au transformat în batracieni, adică în broaște și salamandre, când n-am mai găsit de mâncare în balta lor. Mutația perfectă, după cum se spune, a avut loc la timp. Le-au crescut plămâni și au putut ieși din balta lor. Nu se pune problema să fi dispărut subit în următoarea zi, fără să mai poată aștepta mutația norocoasă. Apoi, broaștele au devenit reptile, iar acestea s-au transformat în păsări și mamifere. Unele reptile au devenit păsări pentru că trebuia să se deplaseze mai repede și în locuri inaccesibile în căutarea hranei. Așa că mutația următoare a determinat creșterea aripilor și a penelor. Alte reptile au fost nevoite să nască pui vii și să aibă sânge cald, așa că s-au transformat în mamifere. La fel și liliacul meu nu a mai găsit insecte pe jos și a trebuit să-i se transforme membrele anterioare în aripi, să poată zbura după acele insecte. Mamiferele au evoluat în maimuțe, iar la un moment dat, având nevoie de un creier mai mare, a intervenit o mutație norocoasă și a apărut omul. Asta se învață la școală și asta trebuie să crezi dacă îl respingi pe Dumnezeu. De fapt, încăpățânarea de a crede în evoluție cu orice preț e și motivul care a determinat Agenția Spațială Americană să trimită acum pe Marte acel robot Perseverance în căutarea semnelor de viață sub formă de fosile, din vremea când, după cum se crede, Marte era o planetă vie. Ce ar însemna pentru NASA găsirea unui indiciu al vieții pe Marte? Faptul că viața a apărut acolo, ca și pe Pământ, prin evoluție. Și ce înseamnă asta? Că nu Dumnezeu a creat lumea și că El nici nu există, așa că putem să ne vedem liniștiți de treburile noastre și să ne făurim singuri destinul. O idee mai recentă e panspermia, care susține că viața a apărut întâi pe altă planetă și a ajuns aici pe un meteorit. Dar gândiți-vă doar la ce temperatură are un meteorit care cade pe Pământ, sau la faptul că o asemenea teorie doar mută problemele de care am vorbit până acum de pe Pământ pe altă planetă, izbindu-se de aceleași dificultăți. Mie personal mi se pare că teoria evoluției spontane trebuie văzută ca un miracol și un miracol mai mare decât creația în sine.
iar pentru a accepta această teorie chiar e nevoie de credință oarbă. Dacă eu, student ateu fiind, mi-am pus problema ordinii și complexității atomului de hidrogen, cel mai simplu atom, dacă vă amintiți de ce am spus în episodul introductiv, cu atât mai mare ar trebui să ne fie mirarea în fața complexității unei singure celule și a proceselor care au loc în ea. În încheierea acestei secțiuni, aș vrea să revin la cartea lui Texton, la un detaliu pe care l-am observat în dedicația pe care au scris-o pe prima pagină. Vedeți, aici mi-a scris Apocalipsa 4:11. Dacă deschidem Biblia acolo, găsim scris, citez: Vrednic ești tu, Domnul și Dumnezeul nostru, să primești gloria, cinstea și puterea, căci tu ai creat toate și prin voința ta au luat ființă și au fost create. Asta e cheia de înțelegere a lumii noastre. Dumnezeu le-a creat pe toate și le ține pe toate în existență, de la atomul de hidrogen până la ființa umană. De aceea îi se cuvin numai lui gloria, cinstea și puterea. Și acum câteva cuvinte despre evoluția teistă pe care o agrează unii creștini. Cei care se simt stânjeniți de Cartea Genezei, capitolele 1 și 2, unde se spune că Dumnezeu a creat lumea, adică toate speciile de plante și animale, caută cumva să acomodeze evoluția în credința creștină, arătând că poate așa a făcut Dumnezeu lumea vie, prin evoluție. Acesta e însă un compromis, o teorie care admite toate problemele teoriei evoluționiste, clasice, și încearcă să o repare, folosindu-l pe Dumnezeu drept instrument. De exemplu, dacă primele substanțe organice erau în pericol să se descompună, Dumnezeu a intervenit și le-a păzit. Dacă șansele erau prea mici pentru ca moleculele complexe să apară, Dumnezeu a intervenit. Dacă nu știm cum s-au grupat sub aceeași membrană, Dumnezeu le-a introdus acolo. Apoi, în apariția următoarelor forme de viață, Dumnezeu a produs mutațiile, adică El a intervenit la fiecare etapă cu câte o minune. Cu alte cuvinte, El intervine în toate etapele mai sus discutate. În loc de creator, devine reparator al teoriei evoluției, cel care învinge probabilitățile și entropia. Deci, în loc să facă o singură minune, creația în sine, această teorie îl obligă să facă milioane de minuni, doar pentru a se păstra ceva din teoria evoluției. Ce fel de Dumnezeu este acesta? Acest Dumnezeu este unul care repară dificultățile unei teorii create tocmai de cei ce îl resping. În al doilea rând, dacă lumea a fost condusă spre starea ei de astăzi prin evoluție, nu mai putem avea doar doi oameni ca începători de neam, adică pe Adam și pe Eva. Cei care susțin că Dumnezeu a ales o pereche de oameni din cei existenți, adică dintre cei apăruți prin evoluție, și doar acelora le-a insuflat un suflet, ei au o mare problemă de ordin teologic. Ei nu mai pot explica păcatul strămoșesc, pentru că acesta nu mai putea afecta tot neamul omenesc, ci doar descendenții celui păcătos. De aici derivă și alte probleme, de exemplu necesitatea botezului pentru îndepărtarea păcatului strămoșesc. Iar acesta e un adevăr de credință.
Și dacă mergem așa mai departe, dacă nu mai vrem să urmăm adevărurile de credință, oare care va fi următorul care trebuie desfințat? Și unde ne vom opri cu reparațiile de care are nevoie revelația pentru a face credința mai credibilă pentru, să zicem, comunitatea științifică? Trebuie să știm că în catehism se susține ferm creația ex nihilo, adică din nimic. Citez din articolul 296. Noi credem că pentru a crea, Dumnezeu nu are nevoie de nimic existent dinainte și de niciun ajutor. Creația nu este nicio emanație necesară a substanței divine. Dumnezeu creează în mod liber din nimic. Iar articolul 338 spune: nu există nimic care să nu-și datoreze existența Dumnezeului Creator. Lumea a început în momentul când a fost scoasă din neant de cuvântul lui Dumnezeu. Toate ființele existente, întreaga natură, întreaga istorie omenească își au rădăcinile în acest eveniment primordial. Este însăși geneza prin care lumea a fost întemeiată și a început timpul. Dumnezeu nu doar a creat lumea, dar o și susține în existență. Citesc din articolul 301. Creând-o, Dumnezeu nu-și lasă făptura la voia întâmplării. El nu-i dă numai ființă și existență, ci o și păstrează în fiecare clipă în ființă. Îi dă facultatea de a acționa și o călăuzește spre scopul ei. Ideea însuflețirii unei anumite perechi de oameni, ajunsă la statutul de om prin evoluție, e contrazisă prin afirmarea creației speciale a primilor oameni. Citim în catehism: istorisirea căderii din Geneza 3 folosește un limbaj metaforic, însă ea ilustrează un eveniment primordial, un fapt care a avut loc la începutul istoriei omului. Revelația ne dă certitudinea de credință că întreaga istorie umană este marcată de greșeala originară liber comisă de primii noștri părinți. Papa Pius al XII-lea s-a exprimat clar împotriva poligenismului, căci așa se numește ideea apariției omului prin evoluție, urmată de însuflețirea doar a unei singure perechi. El spune în enciclica Humani Generis, citez: când se pune problema unei alte păreri, și anume a poligenismului, copiii bisericii nu pot accepta așa ceva. Credincioșii nu pot îmbrățișa această opinie care susține că fie după Adam au existat pe acest pământ oameni adevărați care nu și-au aflat originea prin generație naturală de la el, ca de la primul părinte al tuturor, fie că Adam reprezintă doar unul dintr-un anumit număr de primi părinți. Acum, nu este niciun fel evident cum astfel de opinie poate fi reconciliată cu cea pe care o susțin sursele adevărului revelat și magisteriul bisericii cu privire la păcatul strămoșesc, care provine dintr-un păcat săvârșit în fapt de un Adam individual și care prin generație este transmis tuturor și este în fiecare ca în Adam. Așadar, nu trebuie să punem la îndoială veridicitatea revelației creștine, ci să punem la îndoială această teorie care încearcă să explice prezența noastră în lume pe căi opuse revelației creștine.
Teoria evoluției deschide larg cutia Pandorei către alte abandonări ale unor adevăruri de credință și nu știm unde ne vom opri urmând calea relativizării adevărurilor de credință și în ce se va transforma credința creștină urmând această cale. Dumnezeu să ne ajute să rămânem fideli revelației sale și să găsim în El menirea noastră în această lume. Doamne ajută!